Ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte binecuvintează! Cea din morți, Hristos adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciunile preacurate Maicii Sale, cu ale celui de Sfinț Părintele nostru Ioan Gură de Aur, Arhiepiscopul Constantinopolului, a cărui Sfântă Liturghie o săvârșim și pentru rugăciunile tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Binecuvântată este Împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Împărăția celor înalți, fericiți de sfânt, că vă vor ocărâ și vă vor pregoni și vă zice tot cuvântul rău împotriva voastră. Mirziți pentru mine, bucurați-vă și vă veseliți, că fata voastră multă este în cer. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Domnului tău, Sfânta Evanghelie de la Matei, citire. slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte, în vremea aceea, pe când Iisus intra în Capernaum, s-a apropiat de el un sutaș, rugându-l și zicând, Doamne, sluga mea zace în casă, slăbând ochii, chinuindu-se cumplit. Și a zis Iisus, venind, îl voi vindeca. Dar sutașul răspunzând, i-a zis, Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperișul meu, ci nu mai spune un cuvânt și se va vindeca sluga mea. Că și eu sunt om sub stăpânirea altora și am sub mine ostaș. Și spun acestuia, du-te și se duce. Și celuilalt vino și vine. Și slugii mele face asta și face. Auzind de Iisus, s-a minunat și a zis celor ce veneau după el, adevărat că nici în Israel n-am găsit atâta credință. Și zic vouă că mulți de la răsărit și de la apus vor veni și vor sta la masă cu Abraham, cu Isaac și cu Iacob în împărăția cerurilor. Iar fiii împărăției vor fi aruncați în întunericul cel mai din afară. Acolo va fi plângerea și scrâșnirea dinților. Și-a zis Iisus sutașului, du-te, fie ție după cum ai crezut.
și s-a însănătoșit sluga lui în ceasul acela. Slava ție, Doamne! Slava ție! Să zicem toți în tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Părinților și fraților, iubiți credincioși, iată-ne din nou în casa Domnului și ce este bine și cât este de frumos să stea frații împreună. Pentru că suntem în Împărăția Cerurilor, aici în biserică, ne regăsim unii cu alții și de ce nu suntem de la aceeași mamă și nu suntem din aceeași familie, devenim o familie, devenim frate și soră, pentru că ne închinăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, căruia mulțumim pentru toate darurile revărsate asupra noastră. Sfânta Evanghelie de astăzi, pe care am auzit-o, este cunoscută domniilor voastre, întrucât cei care mergeți la biserică ați mai ascultat-o de mai multe ori și, cu adevărat, vă aduceți aminte că v-ați întors la casele frăților voastre folosiți de credința acestui sutaș, care, deși era păgân cu neam, deși avea rudenii care se închinau idolilor
și cinsteau pe zeii păgânilor, el vine cu pocăință la Hristos Mântuitorul și cere ceva. De obicei, noi ne-am învățat să cerem de la Dumnezeu ceva pentru noi. Întâi eu, și apoi cel de lângă mine, soția, copiii, mama, tata, dar întâi eu. Așa ne învățăm. Și așa de obicei ne gândim noi când cerem ceva de la Dumnezeu. Rar ne gândim la cineva dintre noi. Doar câteodată când ne ajunge, cum se spune, cuțitul la os, ne mai vine gândirea și la celălalt. Dar prima dată ne este milă de noi și vrem nouă să ne fie bine. Iată că sutașul acesta ne smerește pe toți. Deși este păgân, vine și se comportă în fața Mântuitorului ca un adevărat credincios. Se roagă pentru cine? Pentru soția sa? Pentru copilul său? Pentru fratele său? Nu. Pentru cine se roagă? Pentru o slugă. Și știți cum erau tratați slugile în acea vreme? Erau socotiți două categorii animale. Sclavii și slugile erau socotite doar animale cuvântătoare care lucrează. Erau uropsiți, erau vânduți în piețe, când nu le mai plăcea păgânilor lor, erau uciși și aruncați în afara cetăților, erau disprețuiți și lepădați. Dacă, Doamne ferește, se bolnăvea unul dintre ei, sau dacă nu mai putea să dea randament, adică să muncească. Cum de multe ori se întâmplă și în zilele noastre cu alt fel de tablou ale lumii moderne de astăzi. Și iată că omul acesta pentru cine se roagă? Pentru acest om, care era om, dar nu era socotit om. Pentru sluga sa. Pentru sluga sa care zăcea bolnavă, paralizată, cum spune Evanghelistul Matei. Cu adevărat mare suflet. Deși era un om cu o stare materială foarte bună. Gândiți-vă ce ar fi spus soldații care erau cu el, uite ce șef avem. Ia uite cum se duce el la cine? Mântuitorul era socotit străinul din Nazaret. Unii îl desprețuiau, unii îl lăudau, dar mulți dintre ei îl huleau și îl vorbeau de el. Iată că acest om dă la o parte starea sa din societate, care era o stare foarte înaltă, dă la o parte mândria, care de multe ori ne înconjoară pe noi și ne dă două sfaturi. Vai, dar tu ești într-o funcție cu tare, vai, dar tu ești mare, dar tu ești director, dar tu ești primar, dar tu ești consilier, dar tu ești senator, dar tu ești deputat, dar tu ești prefect, dar tu ești profesor, dar tu ești medic, dar tu ești profesor. Vai, dar cum să te duci tu acolo, să te amesteci la biserică cu toată lumea aceea care nu știe de unde vine și unde se duce? Vai, tu ești un om cult. Cum să te duci la liturghie grămadă? Și nu te gândești, poate te îmbolnăvești cumva, vai de mine. Cum să te duci tu să te rogi? Cum să te duci tu să te smerești și să te spovedești curat la un preot? Să te pui în fața, în genunchi, în fața unui preot? Oh, nu se poate, ești prea mare, ești prea deștept, ești prea în cinste. Așa șoptește la ureche mândria. La fiecare dintre noi. Ne șoptește la ureche. Iată că acest sutaș dă la o parte mândria și slavă de șapte. Nu se uită la aceste vorbe și șoapte ale satanei. Se duce și cade în genunchi în fața lui Hristos și se roagă pentru sluga sa. Nu pentru ce apropiați să. Am făcut noi vreodată lucrul acesta. Ne-am rugat noi pentru un străin. Ne-am rugat vreodată pentru un străin. Pentru că eu de obicei primesc pomelnice și nu văd străini. Mama, tata, fratele, sora. Văd străini trecuți în pomelnic, știi, când îi văd? Când îți dușmanii mei, vrăjmașă, acolo îi trec. Imediat îi trec pe străini. Dar atunci nu mă rog pentru ei, atunci ai altfel de rugăciune. Dar ne-am rugat noi cu toată inima pentru un străin.